Mașina și casa România. Mașină sau casă? Te salut, aici Matei Toader. Astăzi m-am gândit să împărtășesc cu tine o idee care îmi rotește prin cap de mult timp. Ce este mai important să ai prima dată? O mașină sau o casă? Dacă ești un tânăr, necăsătorit, dornic să cucerești lumea, este foarte posibil să-ți dorești o mașină bună, frumoasă, cu care să poți plimba câte o fată sau să dai câte o raită cu băieții, cu prietenii tăi. Ideea de a-ți cumpăra o casă rămâne undeva în planul al doilea sau al treilea. Deci nu este o necesitate urgentă. Poți trăi cu părinții sau dacă ești plecat la studii în alt oraș, poți să stai cu chirie sau chiar să stai în chirie cu unul sau mai mulți prieteni sau colegi. Mai există și cazul în care un tânăr are locuința lui proprietate personală, de obicei cumpărată de părinți, deci un tânăr cu posibilități, care aparține unei familii cu bunăstare. Chiar te gândești cum ai putea să faci să-ți cumperi o mașină, chiar dacă nu este nouă. Ar trebui să ceri ajutorul părinților, prietenilor sau să ceri un credit bancar, în cazul în care ai un serviciu. Și aici mai există câte un tânăr care are deja mașină proprietate personală, de obicei cumpărată de părinți sau poate că a câștigat la loto. Cu totul altceva este când ești căsătorit. Dorești o casă unde să întemeiezi o familie, unde să-ți poți crește copiii, cum se spune pe românește, căsătoritul casă cere. Nici să nu mai vorbim dacă soția ta este însărcinată. În acest caz, mai mult ca oricând, ai nevoie de o casă. În cazuri extreme, se poate apela și la părinți, însă această variantă este în extremis. Situația este cam înghesuită. Să trăiești cu părinții și cu un copil mic nu este situația ideală. Problema este că o casă este un vis foarte mare, greu de îndeplinit. Trebuie să te gândești foarte serios cum poți intra în posesia unei case în care să-ți consolidezi familia. Aș putea să-ți dau exemplu, un caz al unui tânăr care dorea să-și cumpere o casă. A mers la bancă să ceară un credit și banca a început să-i pună condiții și până la urmă nu a putut să obțină acel credit pentru a cumpăra o locuință, întreagăt fie spus, dacă ar fi obținut creditul, ar fi fost sclavul băncii cu un petroi legat de gât toată viața. Bineînțeles că tânărul nostru a fost frustrat și nu a putut să-și îndeplinească visul de a avea o locuință în care să-și poată închega familia. Deși era căsătorit, el și soția lui, după luni și amănunțite discuții, au hotărât să amâne aducerea pe lume a unui copil. Timpul trece și neavând o casă, tinerii în general nu vor să facă copii pentru că nu au o situație stabilă pentru dezvoltarea unei familii, pentru creșterea copiilor, ceea ce este foarte trist. Aici mai contează și ceea ce faci, adică cu ce te ocupi. Dacă ai un serviciu bun, stabil, dacă și soția ta, în cazul în care ești căsătorit, logodit sau doar trăiești împreună cu prietena ta, are și ea un serviciu bun, stabil, ceea ce mărește posibilitatea de a achiziționa o casă. O locuință care, după cum știm, este foarte greu de dobândit. Bineînțeles că un tânăr sau o persoană mai puțin tânără are și alte dorințe. Să aibă un telefon mobil de ultima generație, să se îmbrace după ultima modă sau nu. Sunt persoane care nu au această dorință de a se îmbrăca după ultima modă sau cu haine de marcă.
să meargă într-o excursie frumoasă, un concediu de vis, să iasă cu prietenii în oraș, să citească o carte bună, să vadă un film bun, să meargă la pescuit, să picteze, adică fiecare cu hobby-ul lui. Însă, să-ți cumperi o mașină sau o casă reprezintă o dorință dintre cele mai importante. Te rog, spune-mi și mie ce părere ai despre acest articol. Pentru tine, ce este mai important? O mașină sau o casă? Noi avem un sistem de cumpărare în grup deschis prin recomandare a lucrurilor de mare valoare, cum ar fi mașini și case. Dacă ești curioasă, să vezi cum funcționează acest sistem, ia legătura cu persoana care te-a invitat să citești acest articol pentru mai multe detalii. Mult succes! Colțișorul înțeleptului, căsătoritul casă cere. La revedere!